Poate administratorul Bălții să facă ceva la apă, ca peștii să nu se hrănească? Am auzit și eu, azot, am auzit alimentarea cu apă, dat drumul la apă, dat. Eu cred că interesul tuturor administratorilor de bălți, inclusiv la cei cu reținere, unde au apărut bălțile fără limită de reținere, interesul meu este să vină cât mai mulți pescari, să prindă cât mai mulți. La cei cu catch and release, la fel, eu nu vreau să-ți fac ție să nu prinzi pește, că să nu mai nu vii. prinzi pește. Exact. Nu pot nici să-ți plătesc scafandrul la fiecare să ți-l pună în cârlic. Poate administratorul Bălții să facă ceva la apă, ca peștii să nu se hrănească? Am auzit și eu, azot, am auzit alimentarea cu apă, dat drumul la apă, dat. Eu cred că interesul tuturor administratorilor de bălți, inclusiv la cei cu reținere, unde au apărut bălțile fără limită de reținere, interesul meu este să vină cât mai mulți pescari, să prindă cât mai mulți. La cei cu catch and release, la fel, eu nu vreau să-ți fac ție să nu prinzi pește, că să nu mai vii. prinzi pește. Exact. Nu pot nici să-ți plătesc scafandrul la fiecare să ți-l pună în cârlic.